La 80 de ani de la sfârșitul celui de-al doilea război mondial în Europa, eurodeputații au adus un omagiu veteranilor invitați în sala de plenă a Parlamentului European. Avem o datorie profundă față de cei care au făcut posibilă pacea, au declarat oficialii blocului comunitar. Ce mesaje au fost transmise de la Strasbourg, ne spune corespondentul nostru la Bruxelles, Iulia Sarivan. Bună seara! Bună ziua! Eurodeputații au aplaudat veteranii în picioare și au adus un omagiu. De asemenea, au transmis și mesaje puternice despre pace, solidaritate, dar și despre pericolele care persistă. Președintele Parlamentului European, Roberta Metsola, a subliniat importanța memoriei colective, iar președintele Consiliului European, Antonio Costa, a cerut unitate în fața noilor amenințări. Ceremonia s-a încheiat cu intonarea imnului Europei. Ziua de 9 mai mai marchează și aniversarea declarației Schuman, o propunere istorică făcută în anul 1950 de ministrul francez de externe Robert Schuman, care a și pus bazele Uniunii Europene. Cu această ocazie sunt programate mai multe evenimente. Mâine, la sediul Comisiei Europene, vor fi organizate mai multe activități pentru vizitatori, vor fi diverse jocuri, oamenii vor avea ocazia să vadă diverse standuri ale statelor membre ale Uniunii Europene. De asemenea, în fața Comisiei Europene deja au început lucrări, sunt instalate corturi, scene unde vor fi diferite activități pentru vizitatori. Același lucru se va întâmpla și la alte instituții ale Uniunii Europene, cum ar fi la Consiliul European. We come together to remember those who fought and those who fell. We honor their courage, their sacrifice and their defiance in the face of tyranny. We remember so that the horrors of Europe's darkest chapter are never repeated. We owe a profound debt to the men and women who made that peace possible. And some of them are with us here today. Veteranii de război au fost scaldați în ropote de aplauze de către europarlamentari. Hélas, nous ne pouvons pas célébrer la paix en paix, parce que la guerre a fait son retour en Europe à la suite de l'invasion de l'Ukraine par la Russie. Faisons donc en sorte que cette cérémonie ne soit pas seulement une commémoration, mais un véritable appel à l'action, un appel à renouveler notre engagement, à renforcer notre union. Il y a toujours des nuages qui planent au-dessus de nous. Faisons tous ensemble le nécessaire pour que la paix reste à jamais en Europe. În plenul Parlamentului European a fost intonat live și imnul Europei.